Bun venit la un nou video despre citrice. Astăzi vorbim de soiul de citrice ce rezistă foarte bine la frig. Rezistă până la minus 15 grade, deci putem să-l cultivăm în grădină, pe terase, pe balcoanele deschise. Acest soi de citrice se cheamă yuzu. Printre soiurile de citrice, yuzu este unic în felul său. Are o creștere viguroasă, ajunge până la 1,5 m, chiar 2 metri la maturitate. Fructifică încă din primii ani. Are o fructificare abundentă. Aroma frunzelor este mult mai particulară decât la toate citricele împreună. Este ceva combinat între o ușoară aroma a frunzelor de la lămâi, de la citrice, și combinat cu aromele de la plantele aromatice, cum ar fi cimbrișorul. Fructele de la yuzu sunt și ele foarte bune, foarte aromate. Se spune că dacă sunt culese înainte de a ajunge la maturitate, dacă sunt culese când sunt încă verzi, au o aromă. Ceva ce duce puțin mai mult către o aromă de lămâie. Coaja se poate folosi pentru aproape toate rețetele culinare, mai ales cele ce se folosesc în Japonia. Iar după ce fructul ajunge la maturitate, când devine de un galben spre portocaliu, atunci își schimbă aroma, se pot face gemuri, marmelade, se pot face prăjituri. Depinde și de imaginația noastră unde putem folosi acest yuzu. Să vedem care este diferența între fructul de la lămâi și de la yuzu. Am să secționez atât lămâia, cât și yuzu. Este pentru prima dată când secționez yuzu. Cred că ar fi trebuit să tai prima dată yuzu și după aceea lămâia. Se vede că deja are mai mult suc, toate că sunt foarte multe semințe. Doar atunci când am tăiat acest yuzu a ieșit foarte mult suc. Deci cred că este și un fruct foarte zemos. Este fantastic. Nu pot să vă descriu. Este, cum se spune, o aromă între lămâi, mandarin, portocal, ceva fructe exotice și un retrogust de cimbrișor. Am achiziționat această plantă în urmă cu 2 luni de zile. Pot să vă spun că este foarte greu de găsit acest yuzu. Sunt foarte mulți care nici nu cunosc acest soi. Cred că se găsesc și în România, nu sunt sigur. Se poate încerca. Eu am făcut ceva căutări pe Google, pe internet, și am văzut că sunt plante de yuzu. Nu pot să vă garantez cum sunt acele plante, ce dezvoltare au, sau dacă este cu adevărat ceea ce veți primi acasă. De altfel, o să vă mai arăt încă o dată ce trebuie făcut atunci când achiziționată o plantă de citrice. Este foarte important. Văd și acum foarte multe greșeli atunci când achiziționăm plantele de citrice. Le achiziționăm frumoase, verzi, cu toate frunzele, iar după aproximativ o lună încep problemele. Și când încep problemele, atunci când udăm în exces, atunci când udăm puțin sau atunci când schimbăm substratul. Este o greșeală foarte frecventă. Îmi adun acum tot ce am pe aici și să vă arăt cum se face o schimbare de substrat, o schimbare de ghiveci, așa cum trebuie, ca plantele noastre să nu mai sufere și să nu mai se îmbolnăvească, să piardă frunzele. Toate plantele ce sunt achiziționate din comerț sunt în aceste ghivece, de această dimensiune. Deci va trebui să schimbăm mărimea ghiveciului, nu un ghiveci foarte mare. În același timp, este un substrat specific de la pepiniere.
Deci acest substrat este de fapt un pământ cu un pH optim pentru a crește sănătoasă planta. Acest substrat este de proastă calitate, are un drenaj foarte lent. Pentru cultivatorii este foarte bun acest pământ pentru că costă mai puțin. Ei pot să țină sub control umiditatea în substrat, dar odată ce ajunge la noi acasă, noi nu mai putem să menținem umiditatea în substrat. Udăm deasupra, vedem că este ud și îl lăsăm așa. Totodată nu se usucă foarte repede în suprafață și noi suntem induși în eroare că planta nu are nevoie de apă. Undeva pe la jumătatea ghiveciului deja este uscat, foarte, foarte uscat. Plantele încep să piardă frunze, încep să se îmbolnăvească din cauza stresului hidric. Atunci noi ce facem? Mergem la magazin, ne cumpărăm substrat. După cum vedeți, acest substrat este total diferit de pământul cu care este livrată planta. Două substraturi, două tipuri de pământ diferite nu se înțeleg foarte bine. Acesta are un drenaj foarte lent, iar acesta un drenaj foarte rapid. Deci dacă noi luăm planta, în momentul când schimbăm ghiveciul, se spune că eu scot acum acest ghiveci și vreau să o plantez aici, da? Completez cu substratul specific de la citrice, în părțile unde este decompletat, completez tot și încep să ud. În momentul când vin și ud, această parte are un drenaj foarte rapid, apa începe să iasă prin găurile de drenaj și spunem, ok, planta este udată. În definitiv nu este udată deloc. Și am să vă fac un exemplu foarte simplu, care este diferența între acest substrat foarte dur și acest substrat care drenează foarte bine. Pentru aceasta am să-mi iau o tăbliță să pun sub această plantă, sub acest ghiveci, să vedem cât de repede drenează apa în acest substrat. Am udat înainte acest substrat, l-am udat, am umplut cu apă, l-am lăsat să se scurgă și să vedem până unde a ajuns apa și în ce cantitate. După cum vedeți, apa nu a ajuns peste tot, a ajuns undeva unde a reușit să se scurgă mai bine, dar în definitiv planta rădăcinile nu sunt udate. Să vedem până unde a ajuns această apă, umiditate în acest tip de substrat. Am să înlătur cu grijă să vedem până unde a ajuns apa. Deci noi în partea de sus, în suprafață, zicem că este udat. Ne gândim că este suficientă apă, iar pe timpul verii, această apă care a ajuns doar până în această zonă se evaporă foarte rapid și plantele noastre încep să sufere de stres hidric. La fel se întâmplă și dacă schimbăm ghiveciul și doar completăm de jur împrejur. Deci trebuie să faceți exact cum fac eu acum, să eliberăm pământul de printre toate rădăcinile. Să vedem până unde a ajuns umiditatea. Nu cred că a ajuns foarte, foarte în profunditate. Vedeți pământul cum este foarte, foarte compact. Nu spun că nu este bun acest pământ, dar trebuie să menținem umiditatea. Și nu prea suntem în gradul de a menține umiditatea la noi acasă. Nu suntem ca în pepiniere, unde să fie instalație cu picurător, apa să fie administrată lent și constant. Mai ales dacă uităm să udăm planta noastră de lămâi pentru o perioadă de 2-3 zile, deja putem să o pierdem. Aici se vede că a ajuns umiditatea ceva, dar în această parte aproape deloc. Deci, în momentul când vrem să schimbăm substratul, deci
luăm tot acest pământ cu un bețigaș de lemn, fără să rănim rădăcinile, și efectiv îl înlăturăm. Trebuie să avem la îndemână o pompiță cu apă să udăm aceste rădăcini pe toată această operație. Și pur și simplu pulverizăm din când în când, nu le lăsăm să se usuce, nu le lăsăm la aer, pentru că putem să le facem rău, putem să le provocăm o dezhidratare excesivă. Nu trebuie să ne grăbim când facem acest procedeu, dar nici să lăsăm rădăcinile să se usuce. Cam așa trebuie să arate rădăcinile curățate înainte de a schimba substratul. Deci dacă este nevoie, punem un ghiveci mai mare, dacă nu, putem să-l folosim și pe cel actual. Deci am să schimb un ghiveci puțin mai mare. Mărimea acestui ghiveci este la limită, deci mai mare decât atât nici nu trebuie. Deja rădăcinile stau foarte, foarte lejer, deci mai mult de atât nu punem un ghiveci mult mai mare. Folosim pământ pentru citrice. Dacă nu este un pământ special pentru citrice, facem o greșeală foarte mare. Acest substrat, acest pământ specific citricilor are un pH între 5 și 6. Deci dacă pH-ul nu este corespunzător, plantele noastre încep să sufere, nu mai reușesc să-și asimileze elementele nutritive, deci noi putem să fertilizăm cât vrem, putem să-i dăm fier, potasiu, toate micro și macro elementele, dar ele nu pot să absoarbă aceste elemente nutritive dacă nu au substrat specific pentru citrice. Procedeul de schimbat substratul la citrice trebuie să fie foarte, foarte simplu. Deci, scoatem planta din ghiveci, eliberăm tot pământul vechi, avem grijă să fie rădăcinile umede pentru tot acest proces, punem acest pământ de calitate care are și elemente drenante în substrat, punem pământ pe fundul ghiveciului, poziționăm planta, încercăm rădăcinile să fie aproximativ la nivelul substratului când ghiveciul va fi plin cu substrat, deci să nu fim nici mai jos, dar nici mai sus cu rădăcinile. Completăm cu acest pământ de jur împrejur. Inițial ținem planta cu o mână, deci ne ajutăm cu cealaltă mână să ținem planta dreaptă. Completăm ușor cu pământ, după care încercăm să introducem substratul printre rădăcini cu ajutorul unui bețigaș de lemn. Eu folosesc aceste baghete de la restaurantele chinezești. Facem aceste mișcări cu bețigașul, încercăm să ducem pământul printre rădăcini dacă este nevoie. Mai completăm, ducem acest bețigaș și pe această parte, deci unde poate nu sunt rădăcinile, pentru că și acolo se pot crea pungi de aer. Încercăm să nu exagerăm acest procedeu, să nu compactăm foarte tare pământul. Deci se simte dacă găsim un loc gol sau nu. Deci nu trebuie nici să facem acest exces de zel și să exagerăm, să compactăm foarte, foarte puternic substratul. Odată compactat acest substrat, nu mai rămâne decât să îl udăm. Și aici o să vă explic din nou ceva foarte important. La prima udare. La prima udare debitul nu trebuie să fie foarte mare. De altfel, la nicio udare, atunci când udăm plantele noastre cultivate în ghiveci. Trebuie să dăm timp substratului să absoarbă toată această umiditate de care are nevoie, dar mai cu seamă atunci când schimbăm substratul, trebuie să dăm o atenție mai mare. Udăm bine peste tot până ce apa începe să ajungă în tăvița de sub ghiveci. În tăvița de sub ghiveci nu trebuie să stea niciodată apă. Deci după ce a ajuns apă în tăvița din ghiveci, o golim, așteptăm un minut, două, după care refacem procedeul.
trebuie să fim siguri că apa a ajuns peste tot în acest substrat. Putem să facem de 2-3 ori acest procedeu, să-l dăm în partea de sus cu un debit mic până ce apa ajunge în tăvița de sub ghiveci și o golim de 2-3 ori. Atunci suntem siguri că am făcut o udare perfectă la schimbarea substratului. După care facem udările regulare pe care știm că trebuie să le facem la plantele noastre cultivate în ghiveci. Nu trebuie să udăm în exces, mai ales că acum este în toamnă, o să intrăm în iarnă, plantele noastre o să absorbă mai puțină umiditate, deci mai puțină apă, deci să nu exagerați cu udările în această perioadă. Pot să le ducă din nou într-un stres hidric, pot să putrezească rădăcinile. Pe timpul iernii va fi puțin mai complicat să schimbăm substratul, dar la nevoie îl schimbăm și pe timpul iernii. Sper că nu v-am plictisit din nou cu schimbarea substratului, cu schimbarea ghivecelor la citrice. Văd că tot mai multe persoane vin cu aceste probleme din cauza substratului, din cauza ceea ce se întâmplă aici la rădăcini. Dacă nu facem schimbarea substratului în modul corect, plantele noastre încep să sufere. De multe ori ne întrebăm de ce, unde am greșit, pentru că eu am cumpărat planta sănătoasă, iar după ce am schimbat ghiveciul sau substratul a început să sufere, a început să piardă rădăcinile. Chiar din acel motiv, pentru că nu am schimbat tot substratul de printre rădăcini, acel bloc de pământ compact nu a lăsat apa să intre până la rădăcini, ne-a dat impresia că am udat suficient de bine și deci plantele noastre încep să se îmbolnăvească, încep să sufere și noi îi pierdem plantele și nu știm de ce. Deci nu am să obosesc niciodată să fac procedeul de schimbare a substratului în fiecare video pentru a afla cât mai multe persoane cum se face corect o schimbare de substrat la plantele cultivate în ghiveci. Sper că v-a plăcut acest yuzu rezistent la frig. Sper că îl veți găsi și voi în curând să-l achiziționați. A intrat în Europa în ultimii 10 ani de zile, este puțin cam rară ca și esență. Avem pagină Facebook, vă așteptăm acolo cu păreri, sugestii, cu probleme, încercăm să rezolvăm probleme la cât mai multe persoane. Până la următorul video, eu vă spun la revedere!